Experimentul științific care va avea loc astăzi la Geneva lasă indiferenți chișinăuienii, deși nu știu prea multe despre încercarea cercetătorilor de a reconstitui în laborator primele fracțiuni de secundă de după apariția Universului. Aceștia sunt optimiști și spun că totul este în mâinile Domnului, iar sfârșitul lumii nu este aproape. Dacă este un fenomen fizic, înseamnă că într-adevăr gaura neagră se formează. Credeți că totuși va veni sfârșitul lumii? Sau doar spre sfârșitul lumii, asta e altă catastrofă, nu numai decât gaura neagră. Tot universul și tot pământul este făurit de Dumnezeu, nu de savanți de ăștia care se ivesc tot în noi, ca mașini noi. Și asta e fleac tot, asta e zero. Nu cred eu în asta, absolut. Asta este veșnic pământul. Când au fost ăștia cu cosmonautica, că o să vedem că am umblat sus și nu-i nimică. Unde umblat? Ce-a făcut? Cad jos ca muștile. N-ar fi bine dacă mulți au părerea că aduși la ceva rău, mai bine n-ar face experimentul. Nu știu, se poate risca, dar... Oamenii de știință caută tot timpul. Ei pentru asta sunt știință, primesc salarii serioase. Pentru asta primesc bani, pentru că se caută. Se pare destul de absurd, însă dacă are o explicație științifică, tot posibil. Eu cred în Dumnezeu, dar nu neg și faptele reale. Sunt categoric împotrivă și atât tot. Ar trebui să citesc ceva informație și apoi să-mi fac o părere. Nu pot să vă spun nimic, mă scuzați. Дай Бог, чтобы было все хорошо. Chiar trebuie să așteptăm sfârșitul lumii. Știți că eu sunt pesimistă. Nu cred, nu respectăm ecologie. Oamenii nu înțeleg ce fac. Credeți că ar putea fi sfârșitul lumii? Da. Și ce ați face în cazul când ar fi sfârșitul lumii? Atunci nu se interesează ce o să fie acolo. Nu am urmărit nimic știri, așa că nu vă spun nimic. Nu cred că e sfârșitul lumii. Sunt savanți care dau bine seama ce fac și ne lăsăm pe mâna lor. Cred că va fi un reușit. Toate bune. Adică? Și e bine. Cred că totul o să fie bine. Trebuie de așteptat rezultatele experimentului și aflat, dar din ghețat universul nu cred. Cred că s-a rezolvat. Cel mai amplu experiment științific organizat vreodată intră astăzi în ultima fază. Totul a început cu 25 de ani în urmă, când un grup de cercetători au vrut să vadă concret cum a fost creată lumea. Așa a demarat construcția acceleratorului de particule Large Hadron Collider de lângă Geneva. Proiectul a trecut prin mai multe etape preliminare. Experimentul final va fi făcut pe 21 octombrie. Pe parcursul zilei de astăzi, însă, inginerii de la CERN vor încerca să determine mișcarea circulară a unei raze de particule în cadrul tunelului subteran cu lungimea de 27 de kilometri, construit la 100 de metri sub albi. În interiorul acestuia se va încerca să se reconstituie condițiile din momentul imediat de după Big Bang, în urmă cu aproape 14 miliarde de ani. Din acest motiv au apărut voci care au cerut stoparea experimentului, considerat periculos, întrucât ar putea crea găuri negre ce pot distruge planeta.